Uite, așa începem acest vlog. Afară plouă, afară bate vântul, afară e atât de înfricoșător. Și Nicoleta s-a machiat, da, s-a machiat, s-a gătit ca să iasă în centru. Și nu o să ieșim în centru, din păcate, nu o să ne ducem pentru că plouă. Cu toate că am văzut că la meteo arăta un timp foarte urât, foarte îngrozitor, dar eu totuși aveam, nu știu, simțeam că totuși o să se termine această ploaie, dar nu. Așa că o să stau azi acasă și sper și cred că mâine o să ieșim undeva. Așa că azi cred că o să stau acasă și atât. O să stau acasă, o să colorez, bineînțeles, și apropo m-am îmbrăcat. Mi-am îmbrăcat și această haină mai groasă pentru că e frig, sunt vreo 20 de grade, cred. Și cumva a plouat și tot plouă în continuu, așa că nu cred că undeva o să ne ducem. O să colorez și după Alexandru o să fac mâncare la amiază, cu toate că degrabă să fie seara și cred că mai degrabă să fie cină, pentru că dimineața am făcut un mic dejun, dar era pe la ora 12, așa că putem să numim și parcă am luat amiaza. Am făcut acea omletă pe care am făcut-o și în vlogul trecut, ouă și ardei roșii, rețeta pe care v-am arătat în vlogul trecut, e apropo foarte bună și mi-am dat seama că cât e de bine să știi niște rețete foarte simple și să le gătești așa repede și să fie în același timp gustoase, dar și foarte rapide, să nu-ți ocupe mult timp, pentru că eu nu prea iubesc să petrec mult timp în bucătărie, cu toate că când filmez unele rețete îmi ia destul de multe ore, stau acolo, poate chiar o oră, poate chiar 2, poate că 3, 4 și 5 am stat, mai ales când filmez unele rețete așa mai complicate și nu sunt complicate neapărat că sunt greu de gătit, dar îmi ia mult timp să filmez aceste lucruri și cam asta. Nu știu, mâine sper că o să fie o zi mai interesantă, pentru că timpul este oribil și a stricat toate planurile. Azi totuși am reușit să ieșim afară și am ieșit la o terasă. Am venit la o cofetărie, se numește Eclair. Are o denumire foarte specială și am comandat niște eclaire. Și apropo, am ieșit cred că pentru prima dată la o terasă. Cred că după vreun an, vreo jumătate de an, exagerez. Și în sfârșit mă bucură foarte mult că am reușit să ieșim. În plus, afară e încă cald și timpul îți permite să stai la terasă frumos, ca să nu intri în interior, ca să nu contactezi foarte mulți oameni și e bine. Nu e rău deloc. Ieri, apropo, a fost o zi foarte urâtă, a plouat practic toată ziua în Craiova, dar azi timpul e bun și chiar ține cu noi. Uitați-vă și ce am comandat. Am comandat latte macchiato și arată destul de bine. Se vede foarte clar cum este împărțită spuma, cafeaua și laptele. La Alexandru e la fel. Spune că are mai puțin, cum se numește, spuma, da. Și uitați-vă de eclair. La mine e un eclair cu ciocolată și cu cocos. La Alexandru e un eclair cu ciocolată neagră. Uite, așa arată destul de bine, cu toate că nu suntem fanii numărul 1 la eclaire, dar o să gustăm și o să vedem cum sunt.
Am mâncat eclerele și din păcate nu ne-au plăcut, dar cred că este din cauza că pur și simplu nu ne plac eclerele și în general nu ne plac prăjiturile. Cred că asta a fost problema, dar de la început am vrut, nu știu, să dau o șansă, mai ales dacă cofetărie se numește ecler, și m-am gândit că poate eclerele sunt acolo așa mai deosebite. Le-am gustat, dar nu ne-a plăcut și acum suntem convinși că nu ne plac eclerele. În schimb, latele a fost destul de bun. Și acum ne ducem la market, trebuie să facem cumpărăturile săptămânale. Sper că nu e aglomerat, nu în considerație că e duminică, dar mai vedem. Sper și cred că o să fie destul de bine în market. Am ajuns în market și deja am pus câte ceva la noi aici în coș și haideți să începem cu fructele și legumele. Mai întâi aici am 3 banane pe care o să plătim 2,71. Aici este mango, care s-a scumpit cu 1 leu. Data trecută era 3,50, acum e 4,50. Aici sunt struguri albi și costă 4,03. Aici un grapefruit care costă 3,31. Opa. Aici salata senzație. Aici mai am un balzam pentru păr, care costă 10, 11 sau 13 lei, cam așa. Aici ce avem? Aici e o seclă roșie, 25 de bani, să plătim pe ea. Aici parmezan. Uite așa, prima dată să-l încercăm și să vedem cum e la gust. Parmezan sau cașcaval? Nu știu, cașcaval, nu știu. Îl folosim pentru paste. Mai departe, aici avem castraveți, 1,19. Aici sunt struguri roz, 2,71 și sunt 600 de grame. Aici avem roșii, care costă aproape 5 lei. Aici mai este și un iaurt de la Activia, care e foarte, foarte bun, cu zmeură și rodie. Aici ce avem? Aici avem ceapă, pe care o să plătim 50 de bani. Aici e morcov, 0,49, deci tot 50 de bani. Aici avem telemea, care e foarte, foarte bună. O să facem o ciorbă și o să mâncăm telemea, că e o combinație foarte bună. Aici suc. Aici avem cașcaval, care o să plătim 15 lei. Aici e un fel de salam pentru sandwich, cum am înțeles, 9,25. Aici avem ouă, 10 bucăți. Aici sunt două dulciuri de la Kinder. Aici sunt pulpe de pui și aici este pieptul de pui. Cam asta. Mai avem încă câte ceva de luat. Deja am obosit. În coșul nostru, Rihanna Stay, mă țin că se numește piesa, exact la momentul potrivit. Eu nu am aprins camera și din start piesa cea mai bună ever. Deci, uitați-vă, în coșul nostru mai avem pasta de tomat, care costă 5,90. Aici avem praf de spălat și cineva spunea că nu cumpărăm praf de spălat. Uite că cumpărăm, pur și simplu cumpărăm foarte rar. Avem nevoie de el numai o dată pe lună sau de 2 ori pe lună îl cumpărăm. Aici am luat oțet din struguri, dacă nu mă greșesc. Nu mai țin minte cât costa, cred că 3 sau 4 lei. Aici Alexandru văd că așa a luat niște... Ok, aici am mai luat bruscheții. Uite așa, bruschete cu roșii și aici mai sunt un fel de bruschete vegetarian. Vegetables, legume. Da, aici avem șervețele, ca să ne știu ce mâncați dimineața, s-a terminat. Aici pâinea asta e foarte, foarte bună și e caldă. Aici șervețele pentru bucătărie, șervețele faciale. Câte bucăți sunt? 150 de bucăți, sunt 2 straturi. Aici avem și ceai negru de la Ocean. Și cam asta, cred că tot v-am arătat, uite așa. Îmi place foarte mult piesa, e extraordinară. Deci ne ducem la casă. Piesa e foarte, foarte frumoasă, ca niciodată. Și am găsit așa unui potrivit să mă filmez. Deci ne ducem acum la casă. Nu au fost foarte mulți oameni și repede a făcut
cumpărăturile necesare. Și cam asta, ne ducem acasă. Nu, mai întâi la casă și apoi acasă. 190 de lei o să plătim pentru, deja Alexandra a plătit, pentru cumpărăturile noastre. Uite, așa de la început mi-a părut că sunt puține, dar pe bun arată că nu sunt așa de puține și cam ne-am încadrat în 200 de lei. That's what you ca noi. Cântă diferit, dansează diferit. Sunt atât de diferiți că nu-ți poți imagina. La mulți ani! Diferențele nu contează. Trebuie să unim tot. Ne-am fost la cinema. Filmul cred că se numește sau se traduce Leslie se întoarce acasă, cam așa. Deși e destul de interesant, chiar a fost bine și am fost doar noi în sală. Deci doar noi doi. Am mai fost încă la un film și de tot am fost doar noi doi și am observat că când te duci așa de luni până vineri, cam pe la ora 1, 2, 3, 4, cam așa, nu prea sunt oameni și poate chiar ai șanse să fii singur în sală. Și asta e foarte, foarte bine, mai ales acum în perioada de virus, de pandemie. Acum trebuie să ne mai ducem prin mall pentru că mai avem niște cumpărături de făcut și cam asta. La noi e placa de tăiat, s-a rupt, da, și de data asta o să luăm o altă placă, doar că o să fie din lemn, cred eu. Da. Și cam asta. Și uite, asta mai este pe aici. Este o altă zi și ne-am gândit să ieșim la o cafea. Aici mai am încă o gustărică care e cu nuci și, apropo, o să fie foarte bună, că mai mâncat așa ceva și e foarte, foarte bun. Și afară bate vântul, e destul de bine afară, să spunem așa, dacă nu era să fie acest vânt pe care cred că l-auziți, este clar. Este frumos aici în centrul Craiovei. Îmi place foarte mult și timpul, cum v-am spus, este foarte bun. Sunt apropo vreo 20 de grade și cred că vântul o să-l auziți așa din plin. Mai sunt încă floricele și uitați-vă, fluzele deja cad, pentru că de ce? E toamnă, da, e toamnă. Stood by your side through all of the lies, watching you cry for me. Get on your knees, apologize please. Now why don't you die for me? Am ajuns acasă, afară bate așa de tare vântul și se vede că vine toamnă, se vede că deja e și în mijlocul toamnei, așa că este normal că timpul o să se schimbe și deja nu mai sunt 30 de grade stabil, deja temperaturile așa balansează. Într-o zi poate să fie, nu știu, 25 de grade, 26 de grade și să fie bine. În alte zile să bată foarte tare vântul sau să plouă și să fie 20 de grade. Deci gata, deja trebuie să ne pregătim că temperaturile vor oscila așa cum vor ele și bineînțeles trebuie să ne îmbrăcăm mai bine, trebuie să avem grijă de sănătatea noastră, ca Doamne ferește să nu răcim, să nu prindem vreo gripă și tot așa, să fim foarte atenți la acest lucru și trebuie să ne alimentăm corect, pentru că cred că dacă ne alimentăm corect și dacă mâncăm divers în fiecare zi, păi economisim sau nu cheltuim deloc bani pe diferite medicamente în cazul în care suntem sănătoși și nu avem nicio boală în spate. Dacă evident că dacă avem ceva, păi banii întotdeauna o să se cheltuie și pe mâncare și pe tratamente. Am fost în centru, am băut o cafea și am vrut să filmez acolo, dar am văzut că vântul așa de tare bate că nu cred că o să mă auziți normal și cred că o să vă deranjeze foarte tare vântul care o să se audă la cameră. Și încă am mai luat măști
măști de la EasyBox, pentru că se vede că măștile o să fie așa un accesoriu, nu doar primăvara, nu doar vara, și în această toamnă la fel o să fie un accesoriu, și cred că și iarna la fel o să fie un accesoriu pe care trebuie să-l porți zilnic. Noi purtăm masca chiar și atunci când ieșim afară, în aer liber, așa am decis noi, și încă am mai observat că multe restaurante, multe cafenele în multe județe se închid din cauza că sunt multe cazuri de coronavirus. Și apropo, azi e 30 septembrie și în ultimele 24 de ore au fost depistate 2150 de cazuri, așa aproximativ, dacă nu pot să vă spun exact, dar cam așa 2000 de cazuri, deci e destul de îngrijorător și îmi fac mari griji. Apropo, noi universitatea o începem pe 1 octombrie, evident, și o să o începem online, și cum am înțeles că o să facem cursurile, seminarele, o să le facem online, dar examenele o să le dăm față în față, deci o să ne ducem la universitate. Dar după părerea mea, dacă situația o să fie la fel de gravă și dramatică cum este acum, cred că nu o să ne mai ducem nici la acele examene. Așa cred eu, dar încă nu e nimic stabilit. Cum am înțeles, fiecare universitate stabilește cum vrea să facă cursurile. Universitatea din Craiova, cel puțin facultatea de litere, sau am văzut că și la alte facultăți cam tot așa funcționează, deci facem cursurile online și la final de semestru, când deja vine examenele, o să dăm examenele față în față. Deci o să ne ducem fizic la universitate. Alte universități din alte orașe din România au stabilit că pot să facă cursurile online, dar seminarele se duc, deci, nu știu, seminarele sau practica pe care trebuie să o facă, nu pot să o faci online, este clar, și se duc acolo la universitate să o facă. Nu știu, cred că o să păstreze distanță, o să poarte măști, deci nu știu, fiecare universitate stabilește cum vrea să facă cursurile în anul 2020. Dacă sincer situația mă îngrozește, și în același timp cumva sunt mulțumită de faptul că Universitatea din Craiova a hotărât să facă cursurile online, pentru că în așa fel noi nu o să ne îmbolnăvim, sau cel puțin o să reducem răspândirea virusului și o să fim cât de cât protejați, pentru că eu m-am gândit că dacă totuși universitatea o să facă cursurile online, deci cu o lună în urmă, când încă nimic nu era clar, mă gândeam că chiar dacă o să permită să ne ducem la universități și dacă tot așa o să fie foarte multe cazuri și o să depășească 2000 de cazuri pe zi, păi nu o să mă duc la toate cursurile, la toate seminarele, mai ales unde o să știu că sălile sunt foarte mici și suntem destul de mulți. Deci noi în grupa noastră nu suntem foarte mulți, dar din păcate avem parte de cele mai mici săli și este imposibil să păstrezi distanța acolo. Chiar dacă suntem 15-20 de persoane la un curs, este imposibil să păstrezi acolo distanță, pentru că sala e mică și cam asta. În același timp mă și dezamăgește faptul că facem online, pentru că nu sunt așa de eficiente cursurile și seminarele online, recunosc, și cumva mă gândeam că o să... Cumva eu mă gândeam în semestrul 2, deja când am terminat anul 2, că sigur anul 3 o să-l încep deja când ne ducem la universitate, așa o să fie, lucrurile o să fie mai bune și virusul o să dispară, dar nu dispare nimic, nu dispare absolut nimic și situația tot se răutățește. Cum am înțeles că Europa sau acolo a fost ceva o instituție a declarat că România se încadrează în lista celor 7 țări care sunt destul de periculoase din punct de vedere a crizei de coronavirus, pentru că situația este chiar ieșită de sub control. Și eu cumva văd că autoritățile din România nu prea țin lucrurile așa cum trebuie și mă miră faptul că acum sunt 2000 de cazuri și școlile sunt deschise și elevii se duc la școală, dar când era în martie, când erau de-abia 50-100 de cazuri, toate școlile se închideau, toate restaurantele se închideau, tot absolut se închidea și cumva au reacționat foarte brusc. Dar acum, cu toate că sunt 2000 de cazuri, nimic nu facem. Nu știu cum o să fie. În Moldova, cum am înțeles, tot situația nu e prea bună. Toți sunt așa 500-600 de cazuri pe zi. Evident, acolo și populația e mai mică, dar totuși,
situația nu e prea bună. Și am înțeles că în Moldova, de exemplu, în Basarabeasca, sunt câteva școli care s-au închis. Sau în unele licee sau școli, unele clase s-au închis. Deci nu se duc la școală unele clase pentru că s-au găsit niște... Deci s-au infectat câteva persoane sau de profesori sau de elevi, s-au infectat și s-au închis unele clase. Așa e situația și fac online. Cel mai trist, cred că cel mai trist este pentru cei care de-abia acum încep, nu știu, universitatea sau liceul sau gimnaziul, nu știu, de-abia sunt în primul an și nu înțeleg ce se întâmplă. Eu mi-aduc aminte când eu am venit în Craiova, în anul întâi, nu știam ce se întâmplă, unde să mă duc, unde să iau orarul, ce se întâmplă, unde sunt profesorii, unde e orarul, ce să fac, unde să învăț, unde e autobuzul, unde e casa, unde, pe ce planetă sunt. Dar persoanele care încep acum anul întâi la universitate și care vin din Republica Moldova sau din alte țări în România, cred că sunt așa de pierduți, nu înțeleg ce se întâmplă și încă o să trebuiască să facă online. Online. Cred că situația e dificilă, dar sperăm că tot o să fie mai bine. Important să nu răciți, așa că aveți mare grijă de sănătatea voastră. Vin cu niște informații reactualizate. În România sunt 2150 de cazuri, cam așa, iar în Moldova, atenție, 1000 de cazuri. Și azi e 30 septembrie. Eu am fost șocată când am aflat acest număr, mie mi se pare că e îngrozitor și trebuie să aveți mai mare atenție. Reamintesc că în România sunt aproximativ, nu știu, corectați-mă, dar din câte știu eu, 20 de milioane de oameni, din câte știu eu, care locuiesc în România. În Moldova sunt aproximativ 2 milioane sau aproape 3 milioane de oameni. Și sunt deja 1000 de cazuri. În Italia, am observat în ultimele zile, sunt așa cam 1700-1500 de cazuri. Deci situația e destul de gravă. Nu știu, poate pe voi nu vă șochează asta, dar eu când am aflat că în Moldova sunt 1000 de cazuri, m-am îngrozit. Așa că, mare grijă, purtați măștile, păstrați distanța, nu vă duceți în locurile care sunt extrem de aglomerate, mai ales dacă sunt închise. Mare atenție, mai ales acum vine sezonul rece, vin mai multe viroze, poate nu sunteți bolnavi de coronavirus, dar pur și simplu ați răcit. În orice caz, fiți atenți și protejați-vă. E mai bine să previi ceva decât să tratezi. Șuricica la noi are, cred că, 2 ani, cam așa. Și e sănătos vioi, se luptă cu mâna mea, cu mare entuziasm și se duce în cușcă. Azi este 1 octombrie și începe facultatea și încă o responsabilitate. Vacanța a luat sfârșit și mi-a rămas încă un an, pentru că acum urmează să încep anul 3 la specializarea jurnalism. Și sper că o să fie bine și în acest an o să fie tot bine, cu toate că începem anul universitar online, cu cursuri și seminare online, dar așa e, nu avem ce face, în special cu toate cazurile de coronavirus, că azi, chiar dacă e 1 octombrie, nu e o excepție și sunt tocmai 2000 de cazuri de coronavirus. Și cum am mai citit multe știri că deja începe treptat să se închidă și școlile, pentru că se găsesc acolo foarte multe cazuri de coronavirus. Elevi, profesori bolnavi de coronavirus și se închid școlile. Deci situația e destul de dramatică. Și afară e foarte frig. Acum sunt vreo 19 grade, cred, afară. Bate vântul și e super frig. Mi-am luat această bluziță pentru că e foarte călduroasă și cumva demonstrează faptul că e frig. Și în casă nu e super frig, cred că în casă sunt vreo 25 sau 22 de grade, cam așa. Așa, e semi-frig.
Și noi ne gândim chiar acum să ne ducem, nu mai întâi Nicoleta trebuie să spele vesela și după o să ne ducem la magazin, avem de cumpărat câteva produse. În plus, eu azi vreau să gătesc fidea. Vreau să gătesc fideaua și vreau să o fac mai bună. Nu doar să pun fideaua și să-i pun apă și niște condimente și ulei și atât. Nu, vreau să încerc să o fac mai bună. Dar nu știu dacă o să-mi reușească, vedem. O să încerc la fel împreună cu voi și vedem dacă o să-mi reușească. Trebuie să cumpăr la magazin un ingredient pentru că îmi lipsește. În rest tot am. Am și fidea, doar că nu știu cum o să fie fideaua. Sper să fie suficient de bună și suficient de rezistentă la toată ideea mea, ce vreau eu să fac eu cu ea, dar vedem, sper că o să-mi reușească. Acum mă duc să spăl vesela și după o să ne ducem la magazin și îmi dau seama că așa e de frig afară, nici nu vreau să ies, mai ales când este așa de frig, dar trebuie să ieșim. Pentru că masca ține cald la față. E destul de frig afară, sunt 19 grade, v-am spus. Mi-am luat fularul, mi-am luat și paltonul, pentru că e frig. Trebuie să ne ducem la Easybox, Alexandru trebuie să-și ia o comandă și după o să ne ducem la magazin, că v-am spus că am câteva produse pe care trebuie să le cumpăr și în această listă mai intră și un produs de care o să am nevoie ca să gătesc fideaua cât mai bună posibil. Nu știu, sper să-mi reușească ideea. Mă fac un pic grij pentru că nu am mai gătit. Apropo, iarăși este în premieră, n-am mai gătit și vreau împreună cu voi să descoperim o nouă rețetă și dacă o să vă placă, bineînțeles, puteți să o notați și să mai faceți și voi așa ceva. Și deja am pus toate produsele de care o să am nevoie ca să gătesc fideaua, ca să o fac mai bună decât este ea acum. Și cum vedeți, aici am fidea cu gust de pui și fidea cu gust de vită, este de la Rolton. Și mai am aici busuioc, puteți să folosiți orice verdeață pe care aveți voi acasă, pătrinjel, mărar, nu are nicio importanță. Aici am ardei roșu, aici am un ou, aici am pastă de tomat pe care o să o folosesc, am nevoie doar de o lingură și o să o amestec cu apă. Aici mai am pep de pui și trebuie tăiat mărunt. Aici mai am și cașcaval, dar trebuie dat pe nerăzătoare. El este, am doar cașcaval feliat, așa că o să-l folosesc pe el, nu e nimic, important că este cașcaval. Bineînțeles, puteți să mai adăugați sare, mai sunt aici și multe condimente, puteți să le folosiți și pe ele. Și în loc de uleiul de floarea soarelui puteți să faceți, să puneți
fideaua și mi-a reușit, deci a ieșit destul de bine și m-am mirat că la gust e chiar bună. E chiar bună. De la început mă gândeam că cumva fideaua poate o să se înmoaie foarte repede și la urmă nu o să fie așa de bună, dar nu s-a înmuiat. Se vede că am ținut atâta cât trebuie și am turnat suficientă apă ca să fie destul de bună și mi s-a primit. Alexandru am văzut că a terminat toată farfuria, înseamnă că a fost cât de cât bună. Și se gătește destul de repede. Eu am gătit-o, bineînțeles, un pic mai greu, dar cred că în 30 de minute poți să o faci, pentru că mai mult timp, vreo 10-15 minute, se gătește pieptul de pui. Evident, această rețetă se gătește mai greu decât o simplă fidea, când doar îi pui condimente, ulei și apă, evident, dar dacă vreți să experimentați, puteți să încercați. Este tot o idee. Mie mi-a plăcut, nu știu dacă o să mai fac așa ceva, dacă m-am gândit, apropo, se poate tot aceeași rețetă, doar să nu pun fidea, dar să pun tăieței, de exemplu. Alexandru mi-a dat o idee că se poate de pus în loc de fidea orez, de exemplu. Tot este o idee. Doar că orezul trebuie de fiert să fie aproape gata și apoi de pus în tigaie. Cam așa. Deci noi deja am ajuns la finalul acestui vlog. Vă mulțumesc că ați ajuns până aici. Ați privit destul de mult. Eu acum mă duc să mai editez un video și după la culcare. Așa că, ca de obicei, vă spun o zi sau o seară frumoasă. Pe curând!